Tiberiu Iacobriții, primarul municipiului Petroșani, și-a motivat astăzi decizia de a pleca din formațiunea politică din care a făcut parte timp de 18 ani. Acesta afirmă că Uniunea Națională pentru Progresul României este un partid pentru români și pentru România. Alături de Tiberiu Iacobriții din PDL au migrat spre UNPR consilierii locali Lucia Muntean, Constantin Lupu și Marius Rad. Doresc să vă informez oficial că am luat decizia de a mă înscrie în UNPR. Așa cum mă cunoașteți, în întreaga mea activitate politică și administrativă, am avut întotdeauna în atenție să răspund intereselor cetățenilor municipiului Petroșani. În același timp, vă readuc în atenție faptul că în 2012 am candidat pe listele unei alianțe politice, USP, din rândul căreia făcea parte și UNPR, alături de PDL și PNC-CD. Ținând cont de aceste aspecte, precum și de faptul că în ultimii ani UNPR a dovedit că este un partid pentru români și pentru România, am considerat că este corect, atât față de principiile mele politice, cât și față de cetățeni, să mă alătur acestei formațiuni politice, despărțindu-mă de PDL, partid în care am activat în ultimii 18 ani. Vă informez de asemenea că împreună cu mine s-au mai înscris în UNPR și colegii consilieri Lucia Muntean, Constantin Lupu și Marius Rad. Doresc să le mulțumesc încă o dată tuturor celor care au avut încredere în mine și în echipa mea și să-i asigur pe toți cetățenii municipiului Petroșani că voi fi același primar responsabil, onest, atent și aproape de oamenii și problemele lor. De asemenea, vreau să-i asigur pe toți că pentru mine, Tiberiu Iacobriții, mai presus de orice, este interesul locuitorilor municipiului Petroșani. Și voi face și în continuare tot ceea ce depinde de mine pentru a-i ajuta pe oameni, pentru a le rezolva problemele și pentru a continua proiectele începute împreună. Tiberiu Iacobriții s-a înscris în UNPR în cursul zilei de miercuri, 15 octombrie 2014.